Naturile lui statice sunt extrem de studiate, iar ansamblul transmite o armonie calmă care invită să fie descifrată încet de către privitor. Theodor Pallady a rămas în conștiința picturii moderne românești ca fiind un mare desenator, pierdut printre foarte mulți mari coloriști. Firea sa severă, aplicată către științele exacte și a valorilor clasice, a oferit creației lui Pallady un limbaj artistic recunoscutibil, ce se poate distinge de cel al contemporanilor săi. Stilul extrem de unitar al lui Pallady are la bază linia și forma și abia în plan secund culoarea, care de cele mai multe ori este pură, aplicată într-un strat subțire pe pânză. Născut la Iași în 1871, Pallady se trăgea dintr-o familie de boieri moldoveni, astfel că resursele materiale nu i-au lipsit niciodată. Mai mult mânat de dorința familiei, tânărul s-a înscris la Școala de Poduri și Josele din București, dar formația de inginer și-a definitivat-o la Politehnica din Dresda. Astfel, Pallady a luat prima dată contact cu desenul tehnic specific profesiei de inginer, esență pe care o va păstra în creația artistică toată viața. Colegii care i-au observat talentul l-au sfătuit să plece la Paris și să se înscrie la Academia de Bele Arte, ceea ce Pallady a și făcut în 1889. Au urmat câțiva ani în care a călătorit prin Franța și a lucrat în ateliere de artiști cunoscuți ai epocii. A fost și perioada în care l-a cunoscut pe Henri Matisse, cu care a rămas prieten toată viața. S-a păstrat o mare parte din corespondența dintre cei doi și știm că Matisse a încercat să-l determine repetate rânduri pe Pallady să se alăture grupului artistic pornit de el, dar pictorul român a rămas la propriile convingeri stilistice. Odată ce a atins maturitatea artistică, Pallady a devenit tot mai interesant de natura moartă, gen care primează în opera lui. Își aranja singur compozițiile cu obiecte diverse, precum creioane, cărți, ochelari, ceasuri, pipe și pălării, pe care de cele mai multe ori le subordona unei verticale reprezentate de o vază de flori. Naturile lui statice sunt extrem de studiate, iar ansamblul transmite o armonie calmă, compusă atent, care invită să fie descifrată încet de către privitor. Un tablou al lui Pallady are mai presus de toate o ordine desăvârșită, care oglindește mintea pictorului. Natura statică cu flori de soc și ceșcuță este un bun exemplu de operă de maturitate, de echilibru compozițional specific lui Pallady. Tot o natură moartă a atins și recordul pe piața al artistului. Natură statică cu crizanteme galbene a fost adjudecată în 2010 la 67.500 de euro. Theodor Pallady a fost artistul care și-a dorit intelectualizarea picturii. Pentru el, în lupta dintre simțire și rațiune, a doua ieșea mereu câștigătoare, chiar și în artă. Și-a concentrat opera pe obiecte simple din viața zilnică, pe care le-a scos din banalitate prin interesul acordat compoziției și prin claritatea liniei. Pe măsură ce a avansat în creație, a pictat din ce în ce mai mult în interior și a pus o barieră între viața societății burgheze, pe care o disprețuia profund, și intimitatea casei, a obiectelor personale. Un intelectual, Pallady a oferit artei moderne românești o altfel de abordare, îndepărtată de lirismul culorii și bazată pe observație și pe interiorizarea realității apropiate.